Salutare lume, bine v-am găsit la un nou sketch. De fapt, ideea asta ne-a venit de la o altă idee. Am scris un scenariu și am fost la altcineva când am scris scenariu și normal că a ieșit ceva. Adică nimic, n-am scris nimic. Într-o jumătate de oră am scris, cred că jumătate de pagină, care era doar intro-ul ăsta. Și după aia ne-am gândit să facem, pentru că am înnebunit pe acolo, făceam ca turbații. Și după aia ne-am gândit să facem o altă idee din chestia asta și așa naștere această chestie. Această... Deci să începem! Fii atent, uite cât am scris la scenariu. Aproape am terminat. Sigur va fi cel mai vizionat clip de duminică asta, frate, deci de-abia aștept. Bă, hai, ești gata? Da. Hai. Hai să nu începem. 3, 2, 1. Mai pune! Bă, Da, ce mai posăm? nu știu. Vrei să facem un top cu ceva la prostea așa? Nu. Da, vină, frate, și cu o altă idee. Păi, dar ce idee vrei, mă, tu? Faceți-mă partea a doua la poluare. Adevărat, ar fi o idee bună. Nu. Păi, poluarea de-abia am postat-o. Ar trebui să o facem după mai mult timp. Facem un challenge? Adică, până la urmă, toată lumea face. Faceți Ice Bucket. Sunt plictisită. Adevărat, facem Ice Bucket challenge. Chiar a plouat aseară, e mai bine că o să plouă din nou și Adevărat. faceți direct. Da. Nu mai consuma 10 dolari. Bă, dar mai dați-vă dracu cu scenariul vostru, eu am plecat. Bă, are dreptate. Să vedem. De ce nu? Bă, Gameș! Bă, cum se pun puncte? Uite chestia aia acolo unde... Așa? Da. Gata. Bine că ai venit în mâncare, frate. Da. După atâta filmat, frate, a filmat atât de mult. Pentru niște amărâți de video. Și? Ce facem data viitoare? Nu știu. Da, câteodată mi-e așa o lene. Nici nu aș mai vrea să postez. Și dacă noi postăm vineri, adică filmăm vinerea și sâmbătă. Băieți, mama, să vă vine să crezi ce idee am avut? Măi, cea mai tare idee ever! Da, zi, mă. Ce ți-a venit? Am uitat-o, bă! Bă, tu ești prost? Tu vezi ce rece e aici? Cred că sunt 15 grade. Bă, tu nu vezi ce cald e aici?
o să avem 500 de mii de abonați și până acum, mamă. Mamă, deci Silver Button scrie pe noi. Adevărat, da, mă, Button, că o să întregem pe PewDiePie la abonați. Fii atent aici. Nu l-ai salvat, nu? Ce să salvezi? Scenariul. Bă! Bă, bă, mă,